Ne confruntăm cu infecții vaginale, inclusiv la femeile virgine, la fetițe în perioada prepubertară. La acestea, cea mai des cauză întâlnită este igiena defectuoasă și prin lipsa, aș putea spune, a orelor de educație sexuală din școală și a orelor de igienă. Și mamele trebuie să fie instruite că de când este fetița bebeluș, când trebuie spălată și toaletată după fiecare scaun, toaletarea corectă să fie dinspre în față, înspre în spate. Pentru că o igienă defectuoasă poate să producă acest dezechilibru la nivelul florei vaginale. Și cum nu putem administra lactobacil vaginal pentru că fetițele sunt virgine, putem să administrăm Floralez pe cale orală, pentru că populează foarte bine de la nivelul rectului microbiomul vaginal. După vârsta de 12 ani se recomandă, pentru că este capsulă și se recomandă ca fetița să poată să înghită acea capsulă. Dacă poate să înghită și sub 12 ani, se poate recomanda și sub 12 ani. La administrarea de Floralez trebuie să ne gândim că în mod normal la nivelul vaginului există 10 milioane de lactobacili pe mililitru de secreție vaginală. Deci dacă din greșeală îi administrezi 2 sau 3 capsule, nu se întâmplă absolut nimic. Pentru că oricum la tratamentul cu antibiotic, în timpul tratamentului, poți să administrezi și 2 capsule de Floralez pe zi, ca să suplimentezi și mai mult cu lactobacil. După care, pentru prevenirea recurenței, o capsulă pe zi, 20 de zile, 10 zile pauză, timp de 3 luni. Recomandarea mea pentru paciente, pentru femei în general, de la vârstă fragedă, virgine, fertile, paciente active sexual până la menopauză, este să pună accentul pe prevenție, să se prezinte în fiecare an, regulat, la consultul ginecologic, care constă într-o recoltare de examen citologic Babeș-Papa Nicolau, secreție vaginală și cultură pentru pacientele active sexual, evident. Iar pentru pacientele virgine, să păstreze o igienă riguroasă pentru a preveni infecțiile. La menopauză nu se recomandă examen Babeș-Papa Nicolau o dată pe an dacă citologiile anterioare au fost negative și HPV-ul negativ, dar este totuși bine să vină la controlul anual pentru că apare acest sindrom urogenital, această atrofie vaginală care apare prin privarea de hormoni, pentru că în menopauză ovarele pacientelor nu mai funcționează, nu mai secretă acel estrogen de care avem nevoie și atunci mucoasa vaginală pur și simplu devine atrofică, se usucă în termeni populari pentru toată lumea. Și atunci este bine ca și femeia la menopauză să vină totuși la un control anual, pentru că dacă are o atrofie vaginală, atrofia asta poate să determine chiar leziuni la nivelul colului sau la nivelul uretrei. Avem multe paciente în menopauză care se prezintă cu disurie, deci cu usturime la micțiune, și care sunt foarte eritematoase în zona meatului uretral, datorită acestei atrofii vaginale. Deci este important ca și pacienta la menopauză să vină totuși la un control regulat. Floralezul administrat ajută foarte bine pacientele în menopauză, pentru că are lactobacili, are vitamina A. Lactobacilii practic îi oferă o floră normală vaginală, iar vitamina A are acel rol trofic pentru mucoasa vaginală.